Hei, bună tuturor! Stel Candy și vreau să vă zic adevărul despre mămădurile mele. Adevărul e că nu eu le făceam. Și să vă zic de ce. Păi eu mai am un alt canal pe care postam mult mai des decât pe ăsta. Iar m-am gândit să postez niște mămăduri pe acest canal care nu sunt făcute de mine, ca să nu mai ziceți că nu postez deloc. Bine, n-ați zis asta, dar na, nu mai postam mai deloc și... Da. Și îmi pare rău pentru că am copiat, am furat acele mămăduri, știu că cineva a lucrat mult la ele și eu am dat drept cea care l-a făcut. Dar vă promit că o să fac eu niște mămăduri care sunt făcute de mine. Da. Și o să vă arăt că sunt făcute de mine. Dar atunci când o să meargă calculatorul, pentru că acum nu prea merge și... Da. Așa că sper să vă abonați, să mă înjurați sau să-mi dați dislike. Da. Și cam atât. Pa!